Ingredientele de bază folosite la producția vopselei se găsesc din abundență pe piața din România, însă diferența de calitate este făcută de calibrarea corectă a acestora și de gradul de tehnologizare a liniilor de producție. Un alt element diferențiator constă în capabilitatea de cercetare și dezvoltare a fiecărui producător în parte. În laboratoarele specializate, care funcționează ca niște fabrici în miniatură, se testează și se îmbunătățesc produsele existente și se dezvoltă rețete noi. Producția vopselei înseamnă un proces de amestecare a pulberilor cu lichide, care în final rămân în suspensie pe o perioadă îndelungată de timp. Principalele categorii de componente care se regăsesc în compoziția vopselei pe bază de apă sunt materialele de umplutură, pulberi de diferite tipuri, pigmenții, apa, aditivii și lianții. Aceste materiale sunt transportate și stocate în silozuri de 75 de metri cubi instalate în zona exterioară a fabricilor de vopsele. Pulberea este introdusă în fabrică printr-un sistem de transport închis, fără degajare în atmosferă, în sistemele automatizate de cântărire. Pigmenții pulbere urmează același procedeu de stocare și transport, excepție face faptul că majoritatea sunt produși în afara țării. Apa este o altă componentă importantă. Apa, extrasă dintr-un puț de mare adâncime săpat în perimetrul facilității de producție, este introdusă mai întâi într-o stație de epurare pentru dedurizare. Tancurile cu aditivi sunt depozitate pe niște rafturi industriale, la baza cărora se găsesc pompele de reumplere a recipientelor, iar deasupra lor este sistemul automat de dozare. Tipul de aditivi introdus în compoziția vopselei diferă în funcție de sortimentul de vopsea care se prepară. Ultimul ingredient, lianții, care au proprietatea de a lega compoziția, sunt stocați în niște tancuri cilindrice cu o capacitate de 30 de metri cubi. Recipientele care conțin lianții, aditivii și apa tratată sunt legate prin țevi de diferite mărimi la vasele de preparare, iar pulberea este transportată de la cântar în același loc prin snecuri amplasate sub podeaua fabricii și prin elevatoare verticale. Vasele de preparare au o cantitate de 7 tone pentru vopsea și de 7,5 tone pentru tencuiala decorativă. Întregul flux tehnologic se gestionează computerizat din camera de control. De aici se comandă extragerea cantităților necesare din fiecare ingredient și se pregătește combinarea lor. Odată colectați într-un recipient comun, compușii intră într-un proces de amestecare în urma căruia rezultă produsul final. Înainte ca vopseaua să fie evacuată în vasele de stocare, se prelevă probe de laborator. Proba se condiționează din punct de vedere termic în conformitate cu standardul specific fiecărui tip de analiză, viscozitate, densitate. Recipientul cu proba prelevată se păstrează în incinta fabricii pe toată perioada de garanție a produsului. Un alt aspect interesant este că apa care se pierde în cadrul procesului de producție, în principal la spălarea vaselor de preparare, este colectată într-o stație de tratare a apei reziduale și refolosită. În continuare, vopseaua odată evacuată din vasele de preparare este înmagazinată în recipiente de stocare cu o capacitate de 15 tone și pregătită de ambalare. Vopseaua se omogenizează înainte de a fi trimisă spre secțiunea de ambalare. Procesul de ambalare este automatizat. Gălețile, așezate într-un teanc la începutul liniei, sunt purtate în șir pe o bandă până în dreptul unui orificiu de umplere. Găleata cu vopsea trece pe bandă prin dreptul unui robot care așează capacul și al altuia care îl presează. Produsul gata ambalat este preluat de pe bandă de un braț robotic și mutat pe un palet. Paletul încărcat cu găleți este trimis pe bandă înspre înfoliere, după care la capătul benzii este preluat de un stivuitor care îl depozitează pe rafturi. Din acest punct, produsul este distribuit cu camioanele în magazinele de specialitate, în marile rețele de bricolaj sau direct pe șantiere, urmând să ajungă într-un final pe pereții caselor.